Salutare tuturor, eu sunt Zizel Sone și abia mi-am revenit că mi-a dat cu o bâsă în cap a Shadow Gaming, că filmam și noi Minecraft ca băieții, așa, și mi-a dat el deodată o bâsă în cap, că s-a enervat pe mine și o să vă arăt și momentul ea. Uitați, o să dau aici pe play, pe MX Player, și ca să vă arăt. Am revenit cu un nou gameplay și anume la minunatul joc Mike. Și uitați pe aici. Ce om ești, bă? Asta mozanul frumos aici. Au! Ia, stai. Hai să te văd pe tine. Ia, aici uitați se mă bate el. Vezi, dau acum una. Uitați-o, ia că se mă bate ca tatu. Nu da! Ce împuțit. Ia, ați auzit? Ați auzit? Zaci pe jos, săracul. Uitați voi ce crud este. Ce crud este omul acesta avatar, Shadow Gaming. I-am găsit nume. Nu mai filmez cu el niciodată. Și acum el a văzut că sunt pe jos și a crezut că eu sunt aproape mort și a lăsat telefonul și a plecat. Și de asta am intrat eu să vă fac acest minunat video, să vedeți și voi cum m-a bătut el pe mine, bă. Și acum eu sunt Zizel Sone și vă urez la revedere.